Vă prezentăm o construcție de 10 pe 20 cu înălțime de 4 metri. La strașină, pe mijloc avem 5,50 m. Hala conținând 5 ferme, 10 stâlpi, limpede de 160, pen de legătură 60 cu 40 cu 2 și 4 X-uri, confecționat din țeavă 60 cu 40 cu 2, plăcuțe de ghidaj 25 pe 25 1 cm grosime, cu zinețe 18 la 1 metru. Este vopsită, grunduită, transport inclus, montaj, panou semici pe acoperiș de 4 cm, culoarea grea antracid, la 5,50 m. Este cu tot cu montaj, preț depinde după mărime, cu firmă sau persoană fizică, așteptăm și variante auto la schimb. Este făcută la Dornișoara, lângă Vatra Dornei. Vopsită, grunduită, transport inclus. Puteți să ne apelați la numărul de telefon 07907 34250 sau, dacă doriți, pe adresa de e-mail haleindustriale@gamalil.com.